baby! He's dead! Motherfucker! Bă, ce se întâmplă cu mine? Bă, bă! Ce se întâmplă cu mine, mă? Bă, ce se întâmplă cu mine? Bă, ce-ai pățit, mă? Shit. Ce-ai pățit, mă? Bă, veniți aici, veniți aici! Cristi! S-a lovit Cristi. Dar cum a luat, mă? Bă, ce-ai făcut, mă? Ce-a făcut, mă, ăsta? Nu știu, mă. Bă! Ești bun, mă? Ce-ai pățit, mă? Nu știu, mă, dar am căzut deodată. Șterge-te pe față. Șterge-te pe față. Sumnați. Shit! Hai, 10!